Salutare lume! Sunt Remu și bine ați venit la cel de-al doilea episod de Shadow Fight 2. Înainte să începem acest episod, vă reamintesc să nu ezitați să apăsați acel buton de like. Prin acele like-uri, eu îmi dau seama dacă mai vreți episoade în continuare. Să trecem la treabă. Dăm sonorul mai încet. Așa. Hai să ne-am întâlnit. Scuzați lag-ul. Am tot la lag aici. Merge destul de bine. Bun, hai să mergem. Am mai jucat o leacă off camera pentru a face nivel și bani. Ca să luăm niște arme și meche. Și de-aia în acest episod vreau ca să cumpăr niște pumnale. Asta am zis să ne iau armură. Hai că nu și armură. Așa. Luăm și astea. Și gata. Mergem la luptă. Normal impossible. Campă turneu. Să vedem. Oh, ce că m-am prins. De-aia îmi place să joc cu astea, cu armele astea. Știu cum și cum dau. Așa dau. Le prins foarte șmecher. Dacă le upgradez pe astea, vai. Puteam să fac perfect, da. Încerc manevra maestrului. Senseiului, de fapt. Bun. Hai să începem cu mișcarea noastră. Așa. Am de un picior în cap. Oho. Da, am câștigat primul match. Am câștigat în total 177 de bănuți. Bun, vom juca tot turneul, fiindcă nu o să se deschidă și Survivor-ul aici. Am jucat off camera 3 meciuri, cam așa, din turneu. Ce mi-a dat-o. Da, și eu am prins-o. Mi-am prins bucățica. Dacă nu prindeam bucățica aia, era mort. Mi-a dat combo 3. Dar și eu am avut noroc. Hai să începem cu mișcarea senseiului. Ce frumos am jucat-o pe asta. Pe asta zic că încă mai frumos. Dacă eu prindeam. Mi-a dat critică. Dacă o bați primul meci, în al doilea o să fie mai puternică, știți, nu? Are șanse mai mari, foarte mari ca să mă bată. Hai în picior, hai în picior. Aoleu! Hai să-i prind combo. I-am prins-o. I-am aruncat și armele jos. Bun, am câștigat și al doilea meci și am câștigat 230 bănuți. Bun. Așa, n-avem treabă. Am făcut și nivel 3. Bun, ce să ne luăm noi? Cobra. Ia să vedem. Așa. O să luăm Cobra, fiindcă este mai bună și de aia. Să colectăm și chestiile astea pentru arme și alte chestii. Unele arme sunt cu din alea de aur. Cum am eu 14 din alea sus.
Nu o să ne luăm ăsta, fiindcă nu avem bani. O să ne luăm un coif. Dar nu din asta, o să ne luăm ăsta. Nu, chiperească, mai degrabă ne luăm unul așa, provizoriu. Am răgușit. Bun. Mai avem un singur meci. Așa. Ultimul și nu cel din urmă. Hai să-i dăm bucățica. O, ce frumos acolo. O, are din ăla camele. O, critical. Îi dau un picior acum în cap. I-am ieșit și dau mișcarea mea. Îi dau mișcarea asta, mama. Și după aceea dau asta. O, ce frumos l-am prins aici din aer. Da, am câștigat prima rundă. Dacă s-a deschis, dacă s-a făcut rundele la links, normal, când n-aveam cum să joc impossible, când n-aveam nicio șansă să bat. Dacă s-a deschis alea și s-a făcut normal sau la links un match, adică vom juca 4 meciuri. Hai, coc! Hai, bum! Am răgușit. Hai în picior. Hai, încheiem cu mișcarea sensibilă. Dar mai are multă viață. O, i-am prins-o. Da, și am câștigat și al treilea meci. Am câștigat 237 de bănuți. Ia să vedem. S-a deschis și Survivor-ul. Uite, și chiar ce am spus, s-a deschis, s-a făcut normal. Vom juca și un match cu ăsta, cum îl cheamă? Brici, cum... N-am înțeles numele. Bric. Așa. Hai să încercăm mișcarea noastră, poate pe călăm. Nu e asta. Cred că fac perfect la el. Hai să dăm bucățica. Bam! Dacă o prindeam și ultima. Poate fac perfect. O lovitură mi-a luat. Dacă îi mai dau o lovitură, mor. Gata. Prima rundă am câștigat. A doua rundă. Hai. Mor. Ce mi-a dat critical. Nu mi-a scăzut deloc. Dar o să-i scad acum. Ia un picior. Ia un alt picior. Hai. Așa. Dacă i-aș prinde combo de la mișcarea asta, ar fi perfect. Ce picior mi-a dat. Critical. Ia un picior, ia un alt picior. Te pun în cap. Și cu viață puțină, cred că-l bat. Mamă, dacă eu prindeam. Nu! La critical. Hai. Trec. Am câștigat și al 4-lea meci. Am câștigat 490 și... Nu, 501. Oho! Mai bine.
Am filmat 10 minute. Sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Pe data viitoare. Pa!